Bun venit la o nouă rețetă! Astăzi vă voi arăta modul în care pregătesc eu cartofii mei preferați. Ia spuneți, deja v-a cucerit aspectul, nu? Într-adevăr, arată foarte bine, dar nu doar atât. Textura și gustul lor îi face bun chiar și dacă sunt reci. Și da, este felul acela de mâncare din care mănânci fără să te mai poți opri. Dar haideți să vă explic cum îi facem. Am folosit aproximativ 1,5 kg de cartofi, 2 grame de piper, 15 grame de boia dulce, 5 grame de sare, 5 grame de cimbru și 15 ml de ulei. Mai înainte de toate, preîncălzim cuptorul la maxim 250 de grade pe modul cu ventilație. Apoi vom curăța cartofii. Îi clătim puțin sub jet de apă. Și ne vom ocupa de tăierea lor. Eu am tăiat în acest mod pentru că îmi place foarte mult cum arată. Dar îi puteți tăia și în cuburi dacă doriți. Am terminat de tăiat, iar acum îi voi mai clăti o dată sub jet de apă rece. Îi voi scurge bine de apă, iar apoi îi voi condimenta. Punem peste cartofi boia, cimbrul, piperul și uleiul. Și acum vom amesteca cu grijă. După cum poate ați observat, nu am adăugat sarea, pentru că o voi pune la sfârșit. Acum punem cartofii într-o tavă, eu am pus și hârtie de copt și îi distribuim peste tot. Băgăm tava în cuptor. Și scatem gradele la 230. Pe modul cu ventilație, pentru ca să prindă cruste la exterior și să rămână moi la interior. Cam așa ar trebui să arate cartofii când sunt gata. Timpul de coacere la mine a fost de 23 de minute. Acum, așa cum sunt fierbinți, vom presăra sarea peste ei și îi vom amesteca foarte bine cu o paletă de bucătărie. Cartofii sunt gata pentru a fi degustați. Eu de obicei îi mănânc simple, cu iaurt, cu ketchup sau cu vreun alt sos. Sunt atât de buni, moi la interior și puțin crocanți la exterior. Se poate vedea din video. Îi puteți folosi ca și garnitură lângă un burger, pește la cuptor, grătar sau orice alt fel de mâncare care se potrivește bine servită lângă cartofi. Probați doar să vedeți cât sunt de buni. Dacă aveți întrebări sau idei noi de rețete, aștept cu drag să-mi scrieți în comentarii. Vă mulțumesc mult pentru vizionare, mult spor în bucătărie și pe data viitoare la o nouă rețetă!